Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Vă mulțumesc enorm de mult pentru suma de 100 de abonați. Pentru această sumă voi posta astăzi super multe videoclipuri. Aș vrea să mă joc Escape the Tsunami, dar nu prea servere private și am chestii super bune. Am făcut rost de o divină, cu o mutație super bună, care dă 2 sub pe secundă. Doar că acum este la prietenul meu. Vi-o arăt. Va veni el la mine acasă. O să ne jucăm Rivals. Pentru că deoarece nu merge. Tot în episodul de astăzi e posibil să intru și pe Minecraft. Deoarece am făcut un duo. Am făcut un server de Minecraft cu mai mulți prieteni și acolo ne jucăm și ghiciți ce, eu cu un prieten suntem mafioți și ei sunt polițiști, facem roleplay. Default nu știu ce înseamnă, cred că te dă cu armele originale a jocului, cred. Nu sunt sigur. Dacă auziți întorci de pisică, sunt și cu pisica mea și e lângă mine și eu filmez. Voi vă da Crossword, mapa mea preferată. Da, aparent am avut băiatul treabă, nu m-am mai jucat de super mult timp Rivals, deci nu știu cât de bun o să fiu. Am noroc că pumnii folosesc în combo-ul meu, să zic așa, ca să am moment. Are ce o să zic că băiețul ăsta părea că stătea frica, nu știu, strategia lui și acum să-și bage hack cu Barfei. Aș muri de râs. Bine, poate aș da și un pic de rage quit, că primul meci și am dat de hackeri. Unde mă? Parcă cum nu m-am mai jucat de mult, nici îmi pe frică, că nu prea mai am super mult skill. Adică, na, pe movement speed și așa, da, dar în rest. Hopa. Băiatul meu. Nu. Mă duc cu pistolul. Deci dacă îl bagi și cu pistolul, stai, hopa. Ce e animația asta bolundă pe pistol? Încerc o nebunie cu grenada. Nu prea mi-a ieșit. Nu le-am cu grenada, sincer, cu stake-urile le-am. Credeam că se ferește sau așa și puteam să-i dau și cu headgun-ul, dar părerea mea că băiatul e cam depășit de situația. Nu știu, schimb partea, poate e aici. Da, meciul ăsta n-a fost cel mai bun. Nici n-am fost chiar super strălucit, dar... Da, eu făceam movement și el nu, el stătea pe loc și ăla a fost avantajul meu. Unde-i? Că aș vrea să-i prind o hicură, da. Aș muri de râs dacă... Ce acolo? Nu! Da, prost grenada și mi se carcă super greu. Nu mă observă băiețelul. O să stau în spatele lui. Și când mi se încarcă grenada, îi dau hit. Nu, să nu se întoarcă. Nu, s-a întors. Bine că s-a întors acum. I-am dat? Da, cred că l-am nimerit. Să vedem cât de damage mai trebuie să-i dau.
Da, l-am nimerit. Bine așa. Cum era să-l omor cu grenada? O să mai dau și eu un match normal. Mama, am uitat ce openings am strâns, doar că nu m-am mai jucat de foarte mult timp Rivals. Astăzi facem opening. Astăzi facem lejer opening pentru 100 de abonați. Voi intra și pe Minecraft. Nu știu de voi, dar eu în viața reală mă joc și cu Ken. Mi-am comandat acum un Turbo Shape Grow Flower. E noul model de pe suite. E grip anti-skid. Mamă, 186 de pe calculator, având în vedere că eu nu prea mai jucat, e clar. Dau combo. Bă, nu știu aici. Încerc un așa să văd cu ce se joacă. Dacă se joacă cu sniper, îmi iau lejer katana acolo. Unde vreți? Ce se joacă? Mă depășește mental, băiatul ăsta. Ai de pe calculator și are movement nebun. Și se joacă stake, se joacă asta și se joacă aia de la început. Hai că încerc așa. Că n-am ce face contra sniper, dar dacă mă joc de la distanță mare. Are movement prea nebun și vine super rapid la mine. Mă ajunge din urmă. Bețelule, unde ești? Bețelule. Bro, s-o schimba pe sniper. Cel mai acceptiv jucător. Îi dau așa un pic ăsta. Mamă, cum mi-a trecut glanțul ăla. Hai că nu mai mult. Oricum, dacă venea așa pe mine Rush, posibil să se schimbe. Dacă venea pe mine Rush, încerc un așa, îmi luam energie pistolele, că cu sniperul mai greu. Dacă vine Rush. Hai că m-am poziționat bine pe aici. L-am văzut acolo, nu? Bro. Stai că băiețelul. Ce frumos a fost asta. Sper că m-auziți bine, sincer, o să-mi iau un laptop și o să fie cu mult mai schimbat totul și nivelul de calitate și tot. Momentan, dacă v-ați dat seama, eu filmez de pe telefon. Nu! Nu! Mamă, ce m-am ferit aici. Nu pot să cred! Are și el energy pistol 24 viață, l-am lăsat. Ei, no way. Voiam să zic noroc pentru o secundă. Nu pot să cred că m-a teleportat. Nu. Nu. Pe skill-ul ăsta de dă-i tată mă face. Păi mai... Na. Are movement, că dacă n-ar avea, ar fi cucuit băiatul. Nu mi-am pearl. Nu, 18 viață. Era mai nașpa dacă era și toxic. Cred că nebuneam pe aici. Dacă mă joc eu mai safe și dau pe aici. Ce vă face? Mi-au un sniper și încerc să-i dau cu sniperul. Bun. Frumos kill-ul ăsta. Am gol pe Warstone și pe sniper, cred că știați. De fapt l-am făcut pe un clip. A fost legendar momentul. Dacă mai fac, nu știu, pe încă 2 arme, am loadout gol. Cum ar fi. Acum ar mai... Mamă, ce frumos a fost și asta. Acum ar mai lipsi să fac un kill cu katana și ar fi complet. Ce face băiețelul ăsta, mă?
Hopa, 180 de pe calculator și nu m-am mai jucat de, cred că, mai bine de 2 luni. Hai că eu zic că... Hai, stai, fac acum opening-ul, să vedeți ce opening la mea o fac. Începem ușurel. Hai că ușurel, dacă e 6 din astea, 3 din astea și acum începe teroarea. Hopa, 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 hopa. Finisher pack 2, 22 de jolly chesturi, workbox, și nici nu mai văd nimic. Mamă, am văzut pe niște arme care mă interesează chestii. Burst Rifle, Warp într-un final, 1 șmecher. Cât de cât. Charm, nașpa. Finisher pack, bine, bă. Pe sniper, n-are ce să-mi pice să schimb. Nu, e worth it. N-ai fel, ok. E gold, e greu. Energy pistol. Warped, nah. Revolver, 2 charmuri, nu prea. Un charm aici, tenis ball, nu prea le-am eu cu tenisul. Chiar dacă nu, e un sport, n-aș vrea sincer. Chiar e făinuț. Pun Aurora. Și aici pun un black. La dagger, n-am mai picat nimica fain. Finisher pack. Ne, tot zombie mai fain. Knife. Da, charmur nu prea mă interesează. Rail shader charmur la fel. Nu prea. Skytale nici nu prea mă interesează. First mă interesează un pic. Las un dark momentan. Chrome. Ne las pe ăsta. Stakel, charm. Nu. Sau cred că las pe ăsta Yeti. Finisher pack. David ăsta e mai șmecher. Charm. Nu. Finisher pack. Asta cu badangă. Nap, ăsta că e șmecher. Ăsta și aici. Aia zic, mai avem la assault rifle ceva. Nu prea, firework. Și la RPG, mamă, ce pe aici pe la RPG. Am completat tot opening-ul de aici. La PES. PES-ul nu s-a schimbat deloc. Avem șanse să facem asta small. Deci dacă fac încă un prime weapons azi, banii sniping, îl încercăm pe ăsta și pe a dăm niște meciuri de ranked, dacă vă place. Sau continuăm cu asta. 2v2. Așa. Ce votăm? Crossword, yay! Un singurul care avea crossword. Bro. Get out. Freelancer, shorty, sky. Am dat-o pe movement speed aici. Pare că o să-și ia bătaie băieții. Și uite, fac așa. Pac și... Unde-i băiațelul? A câștigat? Nu. What? Ok, mai pun una. Și
mai? Să arunc de tot. Nu? Nu, opa? Opa. Easy shit on. Cam slăbuț, mai cam slăbuț. Să nu sară cu echipierul meu pe mea. Ia că știu și ei, mă, să facă tactica. Frumos, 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 frumos. E bun cu echipierul meu. Nu mă așteptam. Level up shop de pe telefon. Bun, bun, bun. Bat only Skytle, dacă m-ar lăsa asta. Nu, cred că chiar am șanse să-l... Serios acum. Aveam și tu pe mă. Bro, cum mi-a făcut camera acolo? Bă, ne face ăsta rău, gata, ne distrugem opera. Gata. Mă duc... poate nu curpă băiatul ăsta, dar aș vrea să mă duc only shorty. What? Ok. Nu ne mai ducem only shorty, gata. Am dat aici un pic de tryhard, de aia nu mai vorbeam. De ce să mint? Hopa. Shorty? Easy shorty pe sistem? Nu! Are katana! Bine așa. 67. Nu, vă rog, nu. Fără trendul ăla. Nu prea. Nu prea e pe stilul meu. Săraci, bă, s-au desconectat unii dintre ei. Stai, scurez de ceva. Eu pot să mă duc. What? Da. Voi da un ranked. Cred că mai dau meciul de ranked și închei. Pentru că mai am de filmat 2 videoclipuri pentru astăzi. Mai dau un 1v1 și apoi închei. Sau să-mi cumpăr server privat să vă arăt astăzi oare? Deci nu știu, sincer. 9, 8, 7, 6, 5. O să-mi vină când am... E posibil să filmez și videoclipuri cu ea. Să-mi vedeți și fața, mă mai gândesc. Să vedem ce banează copilașul. No, voiam Dimension, parcă. Vreau să văd ce banează el, aș bana Sniper și RPG. Nu, a banat Energy Pistol. Ce copil. Bă, ce urât. Ce mă mai joc acum? Bag un revolver. Pun katana. Și un staple. Hai. Mamă, dar mă joc zbot rău cu stagle-urile. Nu m-am mai jucat de mult. Asta va fi scuza mea, gata. Mi-am găsit scuzul. Le iau din spate oare pe băiețel? Mai băiețelule. Unde ești?
Te-am prins. Așa faci. Mă duc revolver. Unde-i bățelul? A fugit în partea aia? Nu, am cărcat de katana. S-a ferit. Ei, no, el ce combo folosește? Cu energy pixel-urile îl făceam rău de tot. Mai dau un switch. Nu! What? L-am cam prins aici. N-are ce comenta. Pe unde intri? Nu, pe aici să pe geam, da. Bro! Ce norocos! Să mai schimb o dată și asta va rămâne, aia e. Cea mai bună oportunitate, cred. Măcar am și un pic de movement. Că n-aveam deloc înainte. Folosește flare gun cu pitașul ăsta. Și nu prea mă încântă treaba asta. Eram sigur că vine pe acolo. Cred că și-a consumat glonțele la flare gun. Mi-a dat ceva de venit în ce comentat, dar dacă și-a consumat e total bine. Nu! Fugi tu doar. N-am cărcat arme. Sau? Mi s-au cărcat. Okay. E și ranked și are cam un avantaj scorul. De-aia dau trei și nu mă vorbesc. Bine, bă, într-un final. Nu aproape că n-am vorbit deloc. Să curios cum va arăta clipul acesta. Tudor nu mai vorbește challenge. Facem pe clip. Mamă, cât damage am prins cu katana. A fost frumos. Bun. A fost frumos și clauciul ăla care l-am dat, că nu în runda asta, în cealaltă, cu degărele. Cred că le-am destul de bine pe degărs. Adică, mai ales cu movement și așa. Unde-i, bă? What? Nu mă lovi copilul. Aici? Bă. Nu! Stai că nu știu mapa asta așa de bine. Easy shit on. E toxic, bă, gata. Am devenit toxic, nu mai știu ce am fost. Unde e? De copil așa. Nu! Nu mai da băiatul. Se resimte. Frate, mă omoară rândul asta, că e greu rău să mi câștig. Nu. Nu, și voiam să pun katana. Că ghimnion. S-a speriat și pisica. Că am urlat. Bine, am urlat. Și chiar da. Poate am profitat un pic o stată fecă, dar... Da. Stai că în caz de nu mă teleporta bine. Bine, ne-am dat-o eu cel mai perfect.
Unde s-a dus, mă? Să schimb locul, cred că mă știe acolo. Nu! No, bine. E clar. E aici, băiețelul. Dar că mai dă și dă super puțin. L-am bătut bine, bă. Când dă super puține hituri oare de culi, Volvărul. De la... Maul, nu vine să cred. Nu-mi vine să cred. Ce mai vreți? Ce mai vreți din clipul ăsta pentru 100 de abonați? Prime Waypoint. Am 3. Bine, bă. Încerc la un ranked, văd ce mapă pică și încerc la un ranked, maul. Bă, ce fericit, îți mai dau un meci pentru asta. Iar fac episod de 30 de minute. Sper că vă uitați. Sper. No, mapă de maul. Splash. Cea mai bună oportunitate. O să banez clar, adică aștept să banez ea. Nimic? Sniper și RPG, dar dacă banează ea altceva, nu o deranjează. În secunda 3 votez. Bun. Hai că nu mă deranjează. E posibil... What? Unde e maul? Bro, what? Bă... No, păi atunci... Mă las așa. Cred că nu mi l-am deblocat, adică l-am deblocat, dar trebuia să mai aștept încă o secundă ceva în genul. Și nu mi s-a mai dat. Mamă, cât damage am dat, dar nu mă vede. Am asigur mă văzut, n-are cum. No hit, no damage, ok. Vreau să mă teleportez rapid acolo. De la pe se poate. Nu! Care-i strategia asta? M-am gândit că vine și îmi dă cu ceva, habar n-am. Ce nu-mi dă hit, nu înțeleg. Ce se joacă? The knife! What? Ok. M-am gândit să dau combo cu energy pisturile, dar momentan nimic. Nu, n-am de ce. Sper. Palmier. Nu. Palmier, Tudor, Palmier. Dați-vă că lăsa teleportat Tudor pe Palmier. Hopa! Eu am început să mă lovesc. Gata. E șmecheră. Nu! Da! Nu e cea mai frumoasă mapă asta, sincer. Bine. Puteam să-i dau și cu Burst Rifle-ul, dar am zis să mai schimb. Arma. Maul e un pic armă de troll, sincer. Mă barez și acum mai dau energie pistol. Oricum nu prea are șanse. Tot jucărie. Unde-i? Dacă să mai băga ceva nou și se merită să iau, am 100 de chei sau ceva în genul, să-mi spuneți. Nu, stai AFK, stai, nu mai dau în ea. Da. Vreau să mă opresc să dau în ea, că e AFK. Poate să lăsa bătutul. În fine, cam aici se încheie și... da, ok, da, atâta mai vreau. Maulu, o să mai dau meciuri și o să vedeți cum e cu Maulu. Închei și eu clipul acesta aici. Toate cele bune. Și pa, și pa.